Pentru a schimba plăcuțele de frână la un Golf 5 pe față, ne trebuie un imbus de 7, un cricket și o tubulară de 10 și o șurubelniță dreaptă. Se scoate siguranța din față. Se scot cele două capace din spate. Se bagă imbusul și se desface. Și cel de jos. Dacă nu aveți o presă de împins pistonașul, luați o șurubelniță, o băgați între disc și etrier și trageți. Se scoate etrierul. Să scot plăcuțele. Cum se montează înapoi plăcuțele de frână pe față la un Golf 5? Se ia plăcuța cu siguranțe și se bagă siguranțele acestea în pistonaș. Cealaltă plăcuță vine pe exterior. Se pune în suport. Se bagă etrierul înapoi. Se strâng cele două șuruburi cu imbus de 7, cricket și tubulară de 10. Și cel de jos. După ce le-a strâns, se pun cele două capace de protecție. Apoi se pune siguranța din față. În cele două găuri ale tirului. Și am terminat.